Bună ziua! Invitatul interviurilor PS News de astăzi este domnul Daniel Constantin, căruia îi mulțumesc pentru prezența sa alături de noi, a doua oară parcă, sau a treia chiar, Cred că am domnul fost de mai multe Constantin. ori, nu știu, îmi face plăcere de Mă fiecare bucur dată, că mulțumesc. onorați tot timpul invitațiile mele și ale colegilor noștri. Domnule Constantin, ca parlamentar, ca inițiator al unui proiect nou politic, ca fost ministru, acestea sunt liniile pe care vreau să mergem astăzi să dezbatem. Deci sunteți aici în mai multe posturi sau foste posturi. În primul rând vreau să discutăm puțin despre acest proiect pe care îl aveți împreună cu fostul prim-ministru Victor Ponta și cu încă 6 colegi parlamentari, greșesc. Da. Sunteți 8 parlamentari astăzi Suntem 8 în parlamentari proiectul neafiliați în momentul Pro-România, de față, da. neafiliați. Pe când să așteptăm un grup parlamentar, la 10 puteți face acest demers, nu? Dacă aveți 10 parlamentari în formațiunea politică. Teoretic, da, dar demersul nu se poate face decât la începutul unei sesiuni parlamentare conform regulamentului. Vă mărturisesc că au fost într-adevăr tot felul de știri. Am văzut zilele trecute, domnule, a ieșuat încercarea lor de a face grup parlamentar. Noi n-am spus niciodată că avem această intenție. Și vă spun și de ce. Am avut o discuție cu Victor Ponta și lucrurile au fost, eu am înțeles foarte bine perspectiva din care dânsul s-a poziționat. A spus, domnule, nu vreau să fiu considerat ca omul care rupe PSD. Eu am plecat din PSD, nu mai mă regăsesc cu actuala conducere, așa cum și eu am avut problema vis-a-vis de Călin Popescu Tăriceanu, știți că am discutat și nu mai vreau să mă întorc Da. la acele discuții. Deci, Victor a spus, nu vreau să fiu considerat omul care rupe PSD-ul, pentru că baza partidului nu va uita chestiunea asta și atunci am luat decizia să nu contactăm pe nimeni. Sunt câțiva parlamentari care n-au contactat ei. Balint Văcaru de la Gor s-a alăturat a doua zi. Au o relație foarte bună. Și mulți alții care și-au manifestat intenția de a veni într-un viitor mai apropiat sau mai îndepărtat. Dar la acest moment n-am considerat că suntem, cum să spun, grup parlamentar. Îți oferă câteva privilegii. Nu avem nevoie de acele privilegii. Privilegiile înseamnă mașini, secretare, camere Logistică, prin multă logistică. logistică. Cred că ne descurcăm și așa. Important este Dar, să pe de spun altă lucrurilor pe nume. parte, ceea ce spuneți nu duce cu gândul la o racolare. Racolați sau nu racolați ca formațiune Păi nu, am nouă spus că politică? nu racolăm. Dacă sunt oameni, noi n-am sunat pe nimeni. Și chiar îi Da, invit pe cei care. principiul ăsta de racolare nu e neapărat unul agresiv. Mă gândeam și la o racolare pasivă, să spunem așa, prin idei, prin discuții, prin, eu știu, Nu, nu, nu. Noi vom încerca, dacă vreți să o numiți racolare, puteți să o numiți așa. Noi vom încerca, asta va fi acțiunea noastră. Vom încerca de acum până la alegerile europarlamentare și nu mai avem mult timp, mai avem un an și 6 luni până începe campania. Vom încerca să ne expunem ideile, să ne expunem principiile în care noi credem, să prezentăm o alternativă la ceea ce se întâmplă astăzi și dacă vor fi oameni care cred în noi, îi așteptăm fără doar și poate. Fie că sunt oameni care au mai făcut politică și au o anumită experiență, fie că sunt oameni noi. În momentul de față, eu vreau să vă spun, pentru că istoria merge un pic din luna mai când a lansat proiectul politic, atunci nu era nicio discuție cu Victor Ponta să se alăture. Noi făceam această mișcare pentru că nu ne mai regăseam și am discutat la momentul respectiv despre treaba asta. Nu ne mai regăseam, se simțea nevoia și cred că se simte nevoia în țară, după dezamăgirea pe care o furnizează și PSD și ALDE, de o nouă mișcare politică. De atunci și până acum s-au alăturat foarte mulți oameni, mare parte dintre ei oameni care nu au mai făcut politică și care sunt în nucleele pe care le avem în fiecare județ. Sigur că venirea lui Victor Ponta a însemnat un lucru, cum să spun, dacă vreți, un restart al partidului nostru, un restart al proiectului politic. Ne-am așezat pe niște principii mai solide și mulți oameni în această perioadă au aderat, în special online, pe platforma pe care noi am creat-o, pe proromania.eu, au aderat la mișcarea noastră. Sosirea lui Victor Ponta presupune cumva o modificare de leadership în partid, că apropo și de acest subiect ar trebui să îl clarificăm. Cine conduce partidul? Noi ne-am obișnuit în politica românească fiecare partid sau fiecare formațiune politică să aibă un tătuc, un lider. S-a încercat în alte părți cu o conducere bicefală, dar nu prea a dat roade. Da, nu funcționăm după mecanisme care au creat o obișnuință, așa cum a spus dumneavoastră. Nu simțim nevoia în momentul de față să spunem cine e lider, cine nu e lider. Nimeni nu vrea, și eu, și Victor Ponta, și Sorin Câmpeanu, am avut funcții de-a lungul carierei noastre politice, deci nu stăm în asta. Ne înțelegem foarte bine. Ca atare, lucrurile acestea sunt doar chestiuni mărunte de formă pe care le vom discuta după ce va fi înființat partidul conform pașilor de la tribunal. Am înțeles.
Haideți să ne uităm un pic la guvern și la guvernanți. Păi aici cred că e cel mai important, că de asta E... a și născut această alternativă politică și îmi cer scuze că Mă poate rog. anticipez întrebarea dumneavoastră. Multă lume ne-a întrebat de ce. Pentru că uitați-vă ce se întâmplă. Sunt foarte multe dezamăgiri pe care le trăiesc oamenii. Am avut perioada Victor Ponta, prim-ministru, în care s-a guvernat bine, oamenii au ieșit din după o perioadă neagră, perioada guvernării Boc-Băsescu. A venit perioada de tehnocrat, susținută mai puternic, eu știu, cred că a fost susținută și de PSD și de PNL, dar mai puternic de PNL. Ștampila s-a lipit mai mult de PNL și oamenii au făcut o comparație și au spus, dom'le, parcă era mai bine cu PSD și Victor Ponta. Și cred că de asta s-au câștigat alegerile, nu din alt motiv, pentru că oamenii s-au gândit la acel mod de a face politică din guvernarea Ponta. S-au trezit însă cu guvernarea Dragnea, care nu are nimic de a face cu ce s-a întâmplat atunci. Și dintr-un lucru foarte simplu, minciuna. Una s-a spus în campanie, alta se întâmplă în realitate. Și din acest motiv, am spus-o foarte clar, este unul din motivele pentru care noi ne-am constituit să încercăm să spunem lucrurilor pe nume, fără a avea un interes imediat. Nu vrem să intrăm la guvernare, vrem să așteptăm alegerile. 2 ani, 3 ani de zile nu e niciun fel de problemă. Dar noi vrem să spunem lucrurilor pe nume, deci nu cred că putem fi considerați subiectivi. Suntem cât se poate de obiectivi și vom traduce orice măsură pe care o... Cum am vorbit despre TVA split, care înseamnă o nenorocire pentru firmele mici și mijlocii, știți foarte bine, și o birocrație foarte mare pentru firmele mari. Nu cred că așa se combat. Dacă s-ar colecta mai mult așa la bugetul de stat, aș fi fericit. Dar nu facem altceva decât să îngreunăm și chiar să omorâm firmele O mici să și intrăm mijlocii. Punctual în câteva lucruri și câteva măsuri pe care guvernul le-a luat sau vrea să le ia. Însă aș vrea să vă mai întreb un singur lucru legat de partid și de dumneavoastră personal, dacă vreți. Au fost voci care au spus că, sigur, venirea sau alăturarea lui Victor Ponta în această nouă formațiune pe care ați creat-o poate reprezenta un plus. Dar eu vă întreb dacă nu poate fi și un bolovan de gâtul partidului atâta vreme cât toți ceilalți, cel puțin parlamentari, nu sunt proprietari cu ghilimelele de dosare penale, să spunem așa. Victor Ponta are totuși niște lupte în justiție. Nu poate cântări acest element și în partea negativă a construcției? Sunt multe de discutat despre dosarele, așa cum le spune dumneavoastră, dar știți că eu niciodată și în emisiunea noastră n-am comentat lucrurile acestea pentru că am considerat că e mai important să vorbim despre partea economică, cea care interesează foarte tare viața de zi cu zi. Venirea lui Victor Ponta și experiența pe care el a acumulat-o, imaginea pe care și-a dobândit în această perioadă, cred că este mai mult decât benefică pentru proiectul nostru. A cântărit foarte mult și relația de prietenie pe care o am cu el de foarte mult timp, pe care n-am ascuns-o niciodată și care relație de prietenie a deranjat de-a lungul timpului, anul trecut, dacă mi-amintesc, atunci când eram copreședinte cu Călin Popescu Tăriceanu, partener politic cu PSD-ul condus de Liviu Dragnea, nu au fost foarte fericiți, dar nu m-am dezis nici atunci de relația cu Victor Ponta și n-am cum să mă dezic, deci a cântărit foarte mult și acest lucru. Am înțeles. Haideți să mergem un pic pe guvern și haideți să începem cu bucătăria dumneavoastră, cum place mie să îi spun, agricultura. Da. Cum vedeți măsurile luate în ultima vreme pe acest domeniu și în mod special una care a fost aruncată în spațiu public și oarecum neclarificată. Nu o să vă cer dumneavoastră să o clarificați, dar o să vă cer să ne spuneți ce ați înțeles dumneavoastră din ea legată de această viitoare posibilă bursa cerealelor sau, mă rog, loc în care se vor colecta trader, habar n-am înțeles. Poate ne puteți decripta ce ați înțeles dumneavoastră de pe urma acestei măsuri pe care a anunțat-o recent ministrul Agriculturii. Nu, n-am văzut această declarație a ministrului, dar eu pot să vă spun din experiența mea că este nevoie de o bursă a cerealelor. Eu cred că este nevoie ca fermierii să aibă instrumente cât mai multe, astfel încât să aibă un preț corect. Acum am ieșit din zona aceea, dacă înainte de 2007 vorbeam în agricultură, dom'le, cum să creștem producția, acum nu mai vorbim de chestiunea asta, acum vorbim despre cum să aducem plus valoare, cum să procesăm producția și cum să obținem un preț mai bun. Pentru că avem piețe de desfacere, dar din păcate unele dintre ele sunt, ca să spunem așa, nu neapărat confiscate. Unele nu se pot face decât prin marii trader și atunci prețul e oarecum controlat de aceștia. În relația cu fermierii, ca să aibă o putere mai mare de negociere,
Traderii trebuie să existe, reprezintă un mecanism al pieței. Dar ca să aibă o putere de negociere mai mare fermierii, producătorii, sigur că o bursă a cerealelor ar ajuta. Nu știu cum a gândit-o ministrul Daia. Acum nu știu dacă e vorba eminamente de o bursă sau de crearea unui trader de stat, că tot ați vorbit de traderi. Asta nu putem să facem. Sau un centru major de colectare și ar putea să vină în sprijinul micilor producători. Ăia să aibă unde să-și ducă în fiecare interval în care au recoltă un loc de depozitare, de vânzare, de habar n-am. Ne-a cam lăsat în ceață și de aia vreau să văd viziunea noastră la capitolul ăsta. Știți că eu am vorbit la dumneavoastră aici de crearea de depozite, în special pentru zona de legume, fructe. Și sigur că dacă eram în perioada de comunism, le făcea statul imediat. Dom'le, unde sunt bazine, acolo făceam depozite și mecanismele. Acum noi mai putem ca stat și cred că nu ne întoarcem la vremea de dinainte 1989 să facă statul. Statul trebuie să stimuleze. Ministrul Agriculturii mai de tradiționalist, așa mai. Sigur, nu vreau să ușor arhaic, nu vreau să vă spun o chestiune. Că sunt voci pro și contra. Eu vreau să mă uit după ceea ce se întâmplă acolo, nu neapărat după declarații, că dincolo de declarații sunt foarte mulți oameni în spatele ministrului care fac sau nu fac anumite lucruri. Mă bucur foarte tare că în programul de guvernare prima măsură la care s-au gândit este legea irigațiilor, pe care eu am scris-o când eram ministru alături de colegii mei și am aprobat-o. S-a promulgat de către președinte cu 3 zile ca înainte ca eu să plec din minister. Guvernarea Cioloș-Irimescu la agricultură atunci n-a mișcat un ac, n-au făcut nimic. Acum guvernarea PSD-ALDE a pus pe primul plan reabilitarea infrastructurii principale de irigații și atragerea celor 435 de milioane de euro pe care eu îi negociasem în PNDR-ul 2014-2020. Iar atât timp cât aceste lucruri se fac, eu sunt fericit. Sunt și elemente, cum să spun, pe care trebuie să le îmbunătățim, cum este legea cooperativelor pe care tot noi am scris-o în perioada 2015, dar care nu se aplică, pentru că actualul ministru ar trebui, aici aduc și plusuri, dar și minuse, ar trebui să negocieze la Ministerul de Finanțe modificarea codului fiscal ca acele facilități pe care le-am creat, 5 ani de zile să nu plătească niciun fel de impozit, nici pe profit, nici pe proprietate, să se implementeze. Altfel, nu putem să vorbim de stimularea vânzării în comun și obținerea unui preț mai bun. În esență, asta spune legea. De asemenea, pe fonduri europene, aici vorbesc... De ce nu luăm fonduri europene, domnule deputat? De ce suntem atât de înapoiați la capitolul ăsta? E sabotaj? Nu vor europenii să ni le dea? Nu suntem noi capabili să le luăm? E o chestiune de administrație centrală românească. Asta dacă nu cumva o să-mi spuneți cum ne spun guvernanții, că totuși stăm bine la capitolul ăsta. Avem o cifră fabuloasă de 9 milioane ultima oară. Nu, eu vă spun o chestiune... Vorbeam mai devreme, puneam așa o etichetă, minciună. Ei, și aici lucrurile stau așa, îmi pare rău să o spun, dar am văzut declarații, domne, că am atras 2,9 miliarde de euro. Domne, ne-am bucurat să spuneți că ați făcut plățile la timp în agricultură și suntem fericiți. Nu trebuie să umflați așa sumele. Au spus 2,9 miliarde toate fondurile europene, dintre care 2,3 sau 2,4 pe agricultură. Da. Dom'le, nu stau lucrurile așa nici măcar pe agricultură. Eu mă bucur că cei de la APIA, ministru, își fac datoria acolo și plătesc la timp. Dar nici nu trebuie să le umflăm. Adică, vă dau un exemplu. În cele două, de unde să atragi plăți directe 2 miliarde și ceva când tu nu ai decât 1,6 în anul 2017-2018? Totalul subvenții. Ei au pus în calcul și avansul plătit de guvernarea trecută din 15 octombrie, bani care au intrat pe 3-4 ianuarie, conform regulamentului european. Nu intră mai devreme decât pe 3-4 ianuarie. Da. Guvernul s-a instalat pe 5. Deci banii aceia nu pot fi puși numai ca să arate bine. În realitate, în afară de agricultură, unde sunt plățile directe 1,6 și puțin, din păcate, până acum pe zona de afir, câteva sute de milioane, celelalte sunt jos de tot. Sunt într-adevăr proiecte în lucru, dar faptul că nu s-au creat mecanismele de acreditare a autorităților până acum, asta dă de gândit. Imaginați-vă că lucrurile ar fi stat așa și la agricultură dacă nu ne-am făcut treaba în 2015, când am organizat două conferințe de presă în 2015, pentru că au fost două evenimente, la unul a putut să vină premierul Ponta, la celălalt n-a putut să vină. De aia s-au făcut două evenimente de lansare, atunci au fost câțiva colegi din presă care au spus, domne, ați mai spus o dată că lansați fondurile pe agricultură. Era un eveniment important, pentru că noi le-am deschis atunci pe răspunderea statului român. Asta a făcut ca astăzi
mecanismele să funcționeze. Iată că la celelalte ministere, abia acum în 2017 se deschid autoritățile, în timp ce la agricultură, din luna mai 2015, lucrurile erau deschise. Deci asta ca să fac o comparație. Da. Dar sigur că eu înțeleg foarte bine esența întrebării dumneavoastră. Fără fonduri europene, ne diminuăm șansele de a face investiții și de a dezvolta România. Problema cea mai mare pe care eu o văd, asta este. Și cred că vă amintiți și în campanie, și eu, și după aceea preluam mesajul și Călin Popescu-Tăriceanu, am vorbit de nevoia de a porni al doilea motor al economiei, și anume investițiile. Și eu chiar am propus 6% din PIB să avem în fiecare an. Dom'le, dacă nu primul an, 4% măcar, 5% să creștem încet, încet. Ce vedem astăzi? La 6 luni de zile, investițiile sunt la jumătate față de guvernarea Cioloș. 6 miliarde de lei față de 11 cât a tras Cioloș. Creștere economică bună, da, 5,8. Dar știți că din creșterea aceea, 5% este consumul. Și consumul este generat de faptul că am importat mult mai mult decât anul trecut. O creștere mai mare, dacă nu mă înșel, cu 8%. Deci aici, eu vreau să trag un semnal de alarmă foarte serios. Stăm foarte prost din punct de vedere economic. Guvernarea nu produce efecte benefice. Sunt măsuri care, despre care s-a vorbit la începutul anului, care nu au fost implementate, și măsuri despre care nu s-a vorbit și sunt implementate. Cum ar fi aceasta cu supraacciza la motorină, splitul de TVA. Domnul Bucura, astea sunt măsuri luate pentru că, eu vă spun din surse sigure, dacă nu se luau aceste măsuri, în octombrie, cel târziu în noiembrie, România nu mai avea capacitatea de a plăti pensii și salarii, decât dacă se împrumuta extern. Și oricum împrumuturile externe anul acesta o să tragem o linie la sfârșitul anului, o să vedeți că sunt foarte mari. Deci toate aceste lucruri sunt ca efect a faptului că n-am făcut investiții la timp. Și mai vine și rectificarea și taie toți banii apropo de investiții. Apropo de genul ăsta de măsuri, mie îmi pare că avem măsuri semi-electorale, că nu e chiar o perioadă electorală, de tipul celor care dau populației, măsuri restrictive de tipul celor amintite, care iau cumva bani la disperare, dar mai există un tip de legi sau de proiecte aruncate în spațiu public care probabil că nu vor fi niciodată materializate, dar sunt făcute numai pentru a avea noi ce să comentăm pe tema lor. Legea cu gospodăriile, n-am înțeles nici acum dacă va exista, nu va exista, lăsată impozitul așa. Global. La fel, impozitarea sau obligarea angajatorilor din mediul privat să țină un anumit tip de salariu brut sau să-l crească. Sunt legi care numai că sunt foarte greu sau imposibil de implementat, dar sunt antagonice cu legislația europeană, poate, sau cu directivele europene. De ce credeți că ni se livrează astea în spațiu public? Nu, eu cred că sunt măsuri, neapărat că sunt doar aruncate pentru a crea o dezbatere. Ele sunt dorite a fi implementate dintr-un motiv foarte simplu, nu mai au bani. Și nemai având bani, caută tot felul de măsuri disperate și greșite. A implementa o măsură de genul impunem celui din privat să facă ceva, ne întoarce înapoi, dacă nu înainte de comun, înainte de 89, înainte Bun, de 2007. Dar ne dau afară din Europeană ăștia, adică nu poți să vii cu un găseniță de asta, pui un bir pe privat. Știți că vreo 3 ani de zile, 2005-2008, se vorbea de, și pe guvernarea Tăriceanu, se vorbea de trecerea la economia de piață funcțională. Da. Păi asta însemna statul să aibă un rol cât mai mic. Păi ce fac acum? Mă întorc, cum a zis dumneavoastră, fac bursă, depozit de stat, impun celor din privat. Înseamnă măsuri care n-au nimic de a face cu economia de piață funcțională, îți duc către zona de mai degrabă de comunism. Asta este marea problemă pe care o avem și de asta mie mi se pare altceva, că eu înțeleg întrebarea dumneavoastră, că se aruncă tot felul de fumigene în spațiu public, mie mi se pare că se aruncă în altă zonă fumigene în spațiu public, alte dezbateri. Acum, dacă vă uitați la televizor, se discută mult despre justiție, referendum pentru familie și așa mai departe, și mai puțin de economie. În economie e adevărata problemă, eu așa văd în momentul. Sigur că sunt și în alte zone probleme, dar în economie lucrurile, din păcate, vor produce efecte catastrofale. Riscăm și cred că nu greșesc, s-ar putea să avem acest guvernare, guvernarea Dragnea, un fel de guvernare Boc 2. Apropo pentru de că justiție, ne apropiem și cifrele sunt asemănătoare cu ceea ce s-a întâmplat în 2008-2009. N-aș vrea să trecem prin aceeași perioadă. Apropo de justiție, m-ați provocat un pic mai devreme. Ați făcut parte dintr-un partid aflat la guvernare, mă refer la ALDE, alături de Călin Popescu-Tăriceanu, unul dintre cei mai mari adversari actuali ai sistemului de justiție în România.
mă rog, cel puțin a unei părți, foarte agresiv cu privire la aceste lucruri. Care e punctul nostru de vedere și ca fost membru în acea echipă și ca acum ca parlamentar separat de povestea asta? I-am spus domnului Tăriceanu încă din momentul în care am făcut fuziunea PLR-PC că dânsul poate să-și continue mesajele pe care le dorește, eu o să vorbesc de economie. Deci am separat oarecum responsabilitățile și vă spun de ce. Pentru că eu cred un lucru. Cred și eu că sunt lucruri care trebuiesc discutate într-un sens sau altul, dar nu se fac lucrurile acestea la televizor. E credința mea. În momentul în care vorbești despre justiție într-un sens sau altul la televizor, oamenii, în momentul în care transmis chestiunea, oamenii nu mai au încredere în justiție. Sigur că sunt 400-500 de oameni care sunt, 1000 sau 1000 de oameni care sunt în zona asta politică și care au opiniile formate, dar milioanele de români, în momentul în care văd că se discută odată așa, odată invers despre justiție, își pierd încrederea. Este singurul element care, cum să spun, transformă o societate în ceva solid, pentru că ei cred în Opinia dreaptă dumneavoastră că... formată ca politician, ca parlamentar, este că în România s-au făcut și se fac abuzuri pe zona justiției? Sunt lucruri care sunt discutabile, dar tocmai ce vă spuneam mai devreme, cred că aceste lucruri nu se discută în spațiu public, ele trebuie rezolvate atunci când sunt. V-am mai dat un exemplu, un ministru, cred că din România, a mers la un ministru din Marea Britanie și a început să spună, domnule, câți oameni am pus noi sub acuzare, câți oameni am arestat, cât... Ministrul Marea Britanie a spus, domnule, am înțeles și la noi nu s-a întâmplat așa ceva. Păi de ce nu aveți corupție? Ba da, avem corupție, dar noi nu o expunem în spațiu public, pentru că n-ar mai avea oamenii E încredere. o teorie Deci aceste sănătoasă, lucruri se rezolvă, nu se discută. dar v-aș combate-o cu cu particularitatea României. Când atunci un guvern, bun rău, ticălos, neticălos, a încercat să rezolve după capul său niște chestiuni mai puțin la vedere în justiție, s-a trezit cu 500.000 de oameni în Piața Victoriei. Deci era mai bine varianta aia. Adică se pare că în România oamenii No. își doresc dezbateri, Nu, a fost un... discuții. Sigur că trebuie dezbătute, în special în zona de... în partea de specialitate. Dar s-a ajuns în faza respectivă tocmai pentru că s-a... Cum să spun? N-au fost dezbateri. Au fost acuzații foarte multe de o parte și de alta. Și în momentul în care sunt acuzații, oamenii nu înțeleg foarte bine sau sunt oameni... Se împarte societatea în două. Unii cred într-un sens, alții cred în sensul celălalt. În momentul în care se dă o măsură într-un sens, ies ceilalți în stradă și invers. De asta cred eu că s-a ajuns în această situație. Domnule Constantin, mai aveți un specialist care mie e foarte drag și bun profesionist din punctul meu de vedere în această formațiune politică. Mă refer la domnul Câmpeanu, așa că vreau să atingem puțin și problema învățământului. Da, râdeți, din păcate, Păi ce se ministrul întâmplă în învățământului zilele... ne provoacă râsete, hai nu zilnic, dar 2-3 pe săptămână. Care e situația? Ați citit manualul de sport? V-a plăcut? Am și eu Sunteți... copiii la școală, n-am citit manualul de sport, sunt foarte atent la ceea ce înseamnă manuale și sunt conștient că, uitați, suntem deja, am început școala, cred că suntem la a doua săptămână și nu avem manuale până în momentul de față. Asta e o constantă a ultimilor ani, din păcate, dar, într-adevăr, n-aș vrea să comentez foarte mult despre Liviu Pop pentru că mi-a fost coleg de guvern, era la dialog social la momentul respectiv, dar cred că s-au făcut greșeli foarte multe în această perioadă și așa e în politică. La un moment dat cineva trebuie să plătească pentru greșelile care s-au făcut. Este păcat, România are nevoie de educație, uite, vă dau e o preocupare a mea și am încercat, chiar dacă n-am fost la agricultură, am încercat să mă implic cât de cât. Cred că atunci când am avut ocazia, am propus un om competent, cum spuneați, de Sorin Câmpeanu, vă consult cu domnia sa pe zona aceasta de educație și când am ocazia mai și fac ceva. Zilele trecute a fost în țară un actor celebru din Statele Unite, Ethan Hawke. Mama domniei sale s-a implicat foarte mult în ceea ce înseamnă educația preșcolară, deci atragerea copiilor pe zona de abandon școlar. Am fost unul din cei care a semnat legea prin care copiii astăzi beneficiază de un ajutor minim adevărat, numai pentru a intra în învățământul preșcolar, pentru a merge la grădiniță. În felul acesta, cred că putem fiecare într-o anumită zonă să contribuim. Dar este trist când mă uit cum
se dezbat astăzi problemele din educație și cum se găsesc răspunsuri din zona ministerului, fără să intru în mai multe amănunte. Domnule Constantin, pe finalul interviului v-aș întreba care e proiecția noastră de viitor politic pentru noastră pe următorii 3 ani, să spunem. Vor veni niște alegeri, sunteți într-o formațiune nouă. Cum vă vedeți, intrând într-o formă sau alta în Parlament, forțând această intrare, la guvernare, în opoziție, ce vrea să facă Daniel Constantin pe următorii 3 ani? Și eu și partidul, să știți, vom face, cum să spun, o analiză drastică a ceea ce se întâmplă în zona guvernamentală. Nu vom intra la guvernare sub nicio formă, nici n-am fost invitați și nici nu avem de gând, până când nu vom fi validați de către cetățeni. Vom pregăti alegerile europarlamentare, sunt primele alegeri peste 1 an și 6 luni, și după ce vom parcurge celelalte etape prezidențiale, locale, parlamentare, vom discuta. Nu cred că se va pune problema de Parlament, pentru că avem o echipă solidă, există nuclee în toată țara și avem și timpul necesar să convingem electoratul. Deci asta vom face, vom dialoga cât mai mult cu cetățenii. Vă mulțumesc și vă urez succes în această construcție nouă. Ca orice construcție nouă, e greu la început, dar sunt convins că aveți elan. Vă aștept cu drag să tragem concluziile și în viitorul apropiat despre mulțumesc politică. Mulțumesc foarte și mult, revin cu mare plăcere și vă doresc și eu succes. Vă mulțumesc!